Astăzi este o zi frumoasă din această perspectivă, este și o zi bună pentru premiere de videoclipuri, de ce nu? Și anume la piesa Dragă mamă, dragă tată. Pe pământ cresc multe flori, am crescut noi trei surori, of, mama când ne legăna, ne îmbelea cu dragostea, măi. Iar tata ne-a mângâiat cu mâna lui de bărbat, of, doar pentru noi au muncit, ne-au dat și ce n-au avut, măi. Dragă mamă, dragă tată, timpul pe nimeni nu iartă. Anii v-au albit la tâmple, dar voi aveți vorbe blânde. Dragă mamă, dragă tată, timpul pe nimeni nu iartă. O viață ne-ați dat de toate și ne dați cât se mai poate. Părinții noștri cu drag ne-au crescut la noi în sat, of, satul oameni buni, frumoși, cum nu-s alții omenoși, măi. Dar am mers după noroc, am lăsat frumosul loc, of, unde am copilărit și părinții lacrimând, măi. Dragă mamă, dragă tată, timpul pe nimeni nu iartă. Anii v-au albit la tâmple, dar tot aveți vorbe blânde. Dragă mamă, dragă tată, timpul pe nimeni nu iartă. O viață ne-ați dat de toate și ne dați cât se mai poate. Trece vremea, anii trec, spre sat pașii în drept, of, mă-ntorc de sărbători, mamă la casa cu flori, măi. Portița să o deschid, cu mult dor să vă cuprind, of, mâinile să vă sărut și la câmp să vă ajut, măi. Dragă mamă, dragă tată, timpul pe nimeni nu iartă. Anii v-au albit la tâmple, dar voi aveți vorbe blânde. Dragă mamă, dragă tată, timpul pe nimeni nu iartă. O viață ne-ați dat de toate și ne dați cât se mai poate. Uite așa, imagini frumoase dintr-o regiune frumoasă a țării. Mai multe aflăm de la cea care a interpretat această minunată melodie și este vorba despre Tatiana Martin. Bună dimineața, bine ați venit! Bună dimineața și bine v-am găsit! Și cel pe umerii căruia i-a venit funcția de regizor a acestui minunat videoclip, colegul nostru, Alex Kravtsov. Bună dimineața, bine ai venit! Salut, bine v-am găsit!
Așadar, un loc frumos. Îmi spuneți voi unde s-a filmat acest videoclip? Că imaginile sunt de dreptul surprinzătoare, spectaculoase, aș spune. Videoclipul s-a filmat în satul Socola, în Șoldănești, un loc foarte frumos, pitoresc, foarte frumos în general. Trebuie să vezi așa locuri frumoase. Dacă vorbim din regiunea Socola, Șoldănești, Vadurașcov, pe acolo unde s-a născut și poetul Dumitru Matkovski, sunt și o regiune așa stâncoasă pe acolo, așa. Aveți foarte multe lucruri interesante de văzut pe acolo. Anume acele stânci ne-au frapat, ne-au cucerit. Pentru că inițial mergeam spre Bursuc, raionul Florești. Așa. Însă în drum un pic ne-am rătăcit și ne-am oprit. Cineva ne-a redirecționat spre Socol. Pădurarul, da, ne-a redirecționat. A spus că la Socola e mult mai frumos decât la Bursuc. Mergeți într-acolo. Am înțeles. Și am mers la Socola, ne-a întâlnit primarul localității, ne-a condus, a fost așa o situație. Cum întâlnesc primarii din localitate? Foarte bine, cu ulciorul cu vin ne-a întâlnit. Așa este. Foarte primitor, îi mulțumim pe această cale, foarte frumos. Împreună cu bunul meu coleg, Eduard Selivanov, pe care l-ați văzut protagonist în acest videoclip, el jucând rolul de tată tânăr. Așa. Îl salutăm dacă ne urmărește. Deci, Eduard ne-a organizat nou împreună cu primarul, imediat ne-a găsit și casa, ne-a găsit și masa, absolut tot. Tot de ce aveam nevoie, de fapt. Deci noi inițial am mers în recunoaștere, cum s-ar spune. Să vedem locurile, casa, platou, cum să filmăm. Cât timp au durat filmările videoclipului? Într-o zi, 2, 3? Cât ați filmat? Într-o zi, de dimineață până seara târziu. Dar ați muncit productiv. Productiv, operativ, s-a muncit. Da, inițial erau programate 2 zile, deci prima zi să filmăm cu toți actorii, a doua zi curat cu ea. Însă, având un plan scenariu bine pus la punct, am reușit totul într-o zi. Asta și este garantul succesului și eficienței. Odată ce ai scris bine pe hârtie, totul trebuie să decurgă foarte bine. Evident. Vremea nu v-a dat peste cap complicații, canicula sau... Ba da, era soare puternic, însă am avut o echipă în spate bună de operatori care erau echipați absolut cu totul, cu filtre, cu mai știu eu. Cremă PS50 și antisolar de bronz, deci toate aceste lucruri. Apropo, dacă vorbim despre tine, Tatiana, cu ce orchestră ai colaborat la această melodie? Cui aparțin versurile? Dacă ne poți da mai multe detalii. Da, pot să vă dau. Am înregistrat cu Orchestra Mugurel, maestru Ion Dascăl. Vreau să spun că această melodie nu este în premieră, videoclipul este în premieră, dar piesa are câțiva ani deja, dar am hotărât să fac un videoclip foarte frumos. Până la urmă contează și foarte mult colaborarea cu aceste orchestre. Sigur. Colaborez deja de câțiva ani și sunt foarte mulțumită și mulțumesc maestrului pentru această melodie frumoasă și vreau să spun că textul este scris de Grigore German, un tânăr interpret din România. Îi mulțumesc foarte mult. Dar piesa nu este recentă în repertoriu. De ce tocmai acum ai decis să filmezi un videoclip? Păi nu știu, am hotărât fiindcă este foarte frumoasă și m-am decis să-i fac, zic că merită să-i fac un videoclip. Am înțeles. Pentru cât a fost, păi, nu știu dacă se intră în astfel de detalii. E frumos să întreb cât v-a costat acest videoclip, dar odată ce v-a întâlnit primarul cu pâine și sare și ulcioare... Păi oricum prețul nu de primar depinde. Aha, am înțeles. Deci sunt și cheltuielile, tot asupra regizorului. Nu, cheltuielile le-a suportat în totalmente Tatiana, pentru că și eu sunt la prima mea experiență. Aoleu! Deci am filmat diferite subiecte, chiar și publicitate și una alta. Dar videoclip este în premieră. Ești mulțumit în general de ce a ieșit? De fapt, pot să mai spun, mai deschid paranteze. Deci, dacă să luăm la nivel profesionist, da, este primul. Însă, dacă să luăm pe altă cale, deci e al doilea videoclip. Primul fiind Copilărie, filmat la Soroca în 2010, care a devenit primul în YouTube cu rating. Și deci, mă bucur foarte mult. Însă, profesionist, dacă să vorbim așa. Tu ești mulțumită de ce a ieșit? Da, sunt foarte mulțumită. Îi mulțumesc lui Alex pentru această colaborare frumoasă și sper să colaborăm înainte. Dar pe cine l-a cunoscut inițial?
Noi ne cunoaștem de ceva timp. De mult timp. De mult timp, pentru că ambii suntem absolvenții Colegiului de Arte din Soroca. Și prietenia noastră e de durată deja. Și la o cafea cu soția mea, Tatiana i-a spus că i-a dezvăluit secretul și ar dori un videoclip, la care soția mea i-a spus că stai o clipă, acuș. Dacă vorbim despre o astfel de colaborare, nu trebuie să se oprească aici. Ce piese urmează să se încununeze cu un suport de imagine, așa cum am văzut la piesa Dragă mamă, dragă tată? Păi nu știu, urmează, vedem. Suntem în lucru la multe cântece frumoase, vedem cu timpul. Timpul arată tot. Dar cu siguranță că o să fie mai multe piese frumoase, cu un videoclip frumos. Am înțeles. Bine, noi vă dorim succes, vă mulțumim că ați ales emisiunea noastră, că ați venit să ne arătați această... Sunt acasă. Ești acasă. De tine nici nu mai zic. Te simți ca acasă, până și canapeaua te cunoaște, probabil, mai bine decât pe mine. Mulțumim frumos de invitație. Mulțumim Așa mult. să fie. Mult succes și multă baftă!